Mi-am dat seama că femeia are atât de multe de spus, de oferit și de șeruit, una cu cealaltă și una pentru cealaltă. Cum vezi tu o femeie frumoasă? Mama, oare eu sunt frumoasă? Un om nu poate ca să fie frumos dacă vrea să facă rău, că se vede prin ochii omului. Cred că frumusețea, ai dreptate, stă foarte mult în educație, în modul în care noi reușim să ne afișăm. Stresul cum ne impactează și ce obiceiuri zilnice sau care ar fi câteva sfaturi care crezi că ne-ar putea ajuta în gestionarea stresului astfel încât să nu mai erupă atât de mult pe piele. Psoriazis se poate declanșa de la un stres major, divorț, Doamne ferește, deces. Dar ca și produs blând pe care aș fi mers pentru întreținerea firului de păr, ca și ingredient, este pantenolul. Când ar trebui să intrăm în cabinetul dermatologului? Cam cât de des sau care sunt momentele în care noi ar trebui să venim la dermatolog pentru prevenție, nu pentru tratare? Melanomul apare la persoanele tinere. Acasă trebuie să ne facem autoevaluarea lunițelor o dată pe lună. Aș vrea să începem de la ce înseamnă vitamina D, cum ne-o luăm, de ce avem nevoie, dacă folosim SPF oricând, oricât, dacă avem carență de vitamina D, mai folosim SPF sau nu mai folosim SPF, sau dacă acest beta-caroten poate înlocui SPF-ul. SPF este Sun Protection Factor, care ne protejează de razele ultraviolete de soare. Cantitatea ideală pentru a aplica pe față este de o linguriță de ceai. Dacă deschizi, îți scrie la weather cât este indicele UV și până la ce oră să aplici SPF-ul. Cât stăm la soare? Atâta timp cât, ca să fie că ne expunem, pentru că totuși vine vara, mergem la mare. Atâta timp cât umbra noastră este mai mare decât noi, stăm și noi la soare. În momentul în care stăm în picioare și umbra noastră este mai mică, este indicat să ne retragem și să stăm la umbră. Noi putem absorbi vitamina D chiar dacă purtăm SPF. Bunica mea până la 94 de ani n-a pus nimic pe față. Nu pot ca să povestesc despre îmbătrânirea tenului și fără să aduc aminte despre faptul că la femeie, la menopauză, în primii 5 ani de menopauză, scade colagenul cu 30% și dă senzația de față picată. Hello, dragilor! Mă bucur să ne revedem la o nouă întâlnire a noastră, a podcastului Femeia în prim plan, spațiul unde vocea, povestea feminină prind contur. Și de fiecare dată când îmi fac planul pentru a aduce în atenția voastră subiecte, de fapt mă gândesc la cele care mă impactează pe mine în mod direct. Astăzi când înregistrăm, afară sunt 34 de grade, e foarte cald, mă protejez destul de greu de soare, ca să spun așa, dar eu sunt leu. Și ca o leoaică îmi place să mă târăsc sub soare și nu încerc să mă ascund foarte mult, dar încerc în același timp să-mi protejez și tenul și frumusețea și vârsta, să mai salvez cât se poate din riduri și din toate cele. Așa că, intrând în acest sezon de vară toridă și având în vedere că urmează perioada vacanțelor și că soarele poate ne este și cel mai bun prieten, dar în același timp un prieten cu care trebuie totuși să avem anumite limite, m-am gândit că este foarte de folos să continui discuția cu prietena mea, doctor specialist Andreea Țăran, medic dermatolog și venerolog, și o prezență atât de dragă sufletului meu încât în ultimul an, pot să spun, interacțiunea și subiectele pe partea de dermatologie între noi două au devenit efectiv un obicei și o discuție, o conversație plăcută. Am învățat foarte multe și cred că multe dintre informațiile pe care eu deja le am, m-aș bucura să pot să le împărtășesc cu voi.
Andreea, mulțumesc mult de tot că astăzi ești alături de mine și că ai trecut prin soare fără pălărie, dar mă gândesc că cu SPF. Dar cu SPF. Mulțumesc, Ramona, pentru această oportunitate de informare a publicului și vreau să te felicit pentru tot ceea ce faci, atât din punct de vedere informațional, cât și de binefacere pentru comunitatea noastră. Da, cred că fiecare dintre noi avem un parcurs diferit și la un moment dat în viața noastră devenim foarte bune la ceva. Eu recent mi-am dat seama că vorbesc bine, poate mai bine decât alții, și am început să-mi exersez chestiunea asta. Și mi-am dat seama că din informațiile pe care reușesc să le extrag de la persoanele și în special femeile cu care vorbesc, pentru că suntem la Femeia în prim plan, și mi-am dat seama că femeia are atât de multe de spus, de oferit și de șeruit una cu cealaltă și una pentru cealaltă, încât mă bucur că avem acest cadru în care putem să facem asta și la evenimentul nostru pe care l-am organizat împreună anul trecut, Young Ladies, am adus în fața 300 de femei un subiect foarte, foarte, foarte atractiv pentru tinerele adolescente și pentru mamele lor prezente în sală. Și atunci a fost pentru prima dată când eu te-am ascultat altfel decât ca pe un medic. Te-am ascultat ca pe o prietenă, ca pe o femeie care efectiv vroia doar să învețe binele și să transmită binele. Și chiar dacă vroiam să încep cu subiectul ce facem vara, pentru că asta este, suntem în perioada verii și îmi doresc foarte mult să discutăm despre vitamina D, despre SPF, despre beta-caroten, despre rutina noastră zilnică și ce facem, ce înseamnă soarele pentru noi, aș vrea să te întreb pentru început, cum vezi tu o femeie frumoasă și ce înseamnă pentru tine îngrijirea pielii, astfel încât femeia să-și păstreze frumusețea pe întreg parcursul anului, fie că e vară, fie că e iarnă, fie că e etapa tinereții ei sau este etapa maturității ei. Cum se transformă frumusețea asta de la o etapă la alta și cum o percepe dermatologul efectiv, cel care practic o și monitorizează de-a lungul timpului. Aș ruga să-ți răspund la întrebarea aceasta așa cum am concluzionat evenimentul de la Young Ladies, unde am fost marcată de relația de mamă-fică și mi-am adus aminte de relația mea cu mama, care m-a învățat de fapt ceea ce înseamnă frumusețea. Când am fost mică, la 15 ani am plecat de acasă, eu sunt din Serbia, am plecat dintr-un sat, sunt Mihai, la Vârșeț la școală. La mine acasă se citea foarte mult. La Vârșeț, când am ajuns, au apărut telefoanele mobile, toate încercam să ne pozăm, care arată mai bine, nu am cerut lucrul ăsta și aveam o colegă care tot timpul mă întreba, oare eu sunt frumoasă? Și ziceam, da, ești frumoasă. Și din nou venea întrebarea, mâine zi, oare eu sunt frumoasă? Și atunci mi-am pus și eu întrebarea, oare eu sunt frumoasă? Dar nu știam pe cine să întreb. Și în weekend, când am mers acasă, am întrebat-o pe mama. Mama, oare eu sunt frumoasă? Și atunci la mama i s-a prins beculețul și știa că de unde vine întrebarea aceasta. Și mama mi-a răspuns un răspuns care pe mine atunci m-a durut, după care am realizat cât de important este acest răspuns pentru mine. Fata mea, tu pentru mine ești cel mai frumos om pe care eu l-am cunoscut vreodată. Dar tu trebuie să știi că tu nu ești nici frumoasă, nici urâtă. Ești de o medie și ceea ce eu vreau ca tu să arăți în lumea aceasta, de fapt, este educația, îngrijirea, să faci lucruri bune, care noi te-am învățat acasă, în primii 7 ani de viață, și să încerci să culegi cât mai multă știință și informație ca să poți să o dai pe mai departe în ceea ce o să vrei tu să devii vreodată, că de fapt în asta stă frumusețea ta. Un om nu poate ca să fie frumos dacă vrea să facă rău, că se vede. Se vede prin ochii omului. Și pe față, și nu? Pe față, nu? Pe piele. Pe piele. Oricât am vrea noi să îmbunătățim frumusețea ca medici dermatologi, ca medici esteticieni, nu putem ca să facem un om să fie frumos dacă el nu este pe dinăuntru frumos și nici nu trebuie neapărat ca să fie un om școlit sau citit, ci ca să vrea binele, să vrea să facă bine
și să încerce să aibă grija lui, să aibă o rutină, că de fapt asta înseamnă să ai o obișnuință de a avea grija ta. Că ne spălăm, asta este obligatoriu la orice vârstă, că punem un SPF, poate mai târziu un retinol. Da, și de fapt rutina sufletului este cea mai importantă, atitudinea și modul în care noi în fiecare zi ne arătăm lumii. Pentru că de la ceea ce facem poate în spațiu intim dimineața când începem cu aplicarea cremelor și toate cele, în momentul în care interacționăm direct cu omul, nici măcar fondul de ten sau orice blaj nu poate să acopere poate expresia noastră negativă sau o interacțiune prin care noi ne urâțim singure atunci când nu suntem în cea mai bună formă și când nu avem grijă de celălalt. Deci cred că frumusețea, ai dreptate, stă foarte mult în educație, în modul în care noi reușim să ne afișăm, nu în modul în care poate suntem afectați de anumite pete, de anumite riduri, exact. Că acum la modă sunt ridurile și toate cele, încercăm să fim într-un botox permanent, să avem fața perfectă, să zâmbetul, buzele, toate cele, dar și eu sunt de aceeași părere cu tine că frumusețea exterioară se simte atunci când ea vine din interior și practic se reflectă pe față și aici chiar o să-ți adresez o întrebare pentru că trăim într-o epocă și într-o perioadă în care stresul ne afectează foarte mult. E clar că cel puțin la mine, după 35 de ani, înainte de 35 de ani nu am avut problema asta, dar sunt cazuri și de fete tinere, de copii care se stresează încă din copilărie, din diverse motive și care poate au psoriazis, vitiligo sau, nu știu, mie personal când mă necăjesc sau când sunt foarte stresată, mi ies petele pe față, nu? Nu mai știu cum ai spus. Rozacea, da. N-am avut-o până la 35 de ani, așa. Și vreau să te întreb stresul cum ne impactează și ce obiceiuri zilnice sau care ar fi câteva sfaturi care crezi că ne-ar putea ajuta în gestionarea stresului astfel încât să nu mai erupă atât de mult pe piele? Cum îl ducem odată să-l diminuăm și odată să-l eliminăm de pe piele? Da, depinde de ce boli povestim. Stresul poate să facă multe boli, așa cum este rozacea. Deseori rozacea este roșeața de la nivelul obrăjorilor și când le zic pacienților în cabinet că dumneavoastră sunteți o persoană mai emotivă, nu vă exprimați de fiecare dată emoțiile. Așa se înroșesc în față și zic, da, de unde ați știut? Și le zic, de obicei rozacea este o boală emotivă, pentru că este flushing-ul acela în care te emoționezi foarte tare și atunci se înroșește pielea. Asta este o boală, de exemplu. Dacă ai amintit psoriazisul se poate declanșa de la un stres major, divorț, Doamne ferește, deces sau lucruri de genul, pot declanșa psoriazisul. La fel, se poate întâmpla ca să ne pice părul. Fie că ne pică părul sub formă de bănuț, alopecia areata sau alopecia difuză, care este alopecia androgenetică. Poate că ai mai auzit, îmi pică părul de la stres. Da. Cu siguranță. Și am văzut acum că sunt foarte multe proceduri care se promovează tocmai pentru creșterea părului. Regenerare, da. Pentru regenerarea părului, dacă tot am intrat în acest subiect, este plasma proprie bogată în trombocite, se ia sânge de la nivelul antebrațului, se centrifugează sângele și doar plasma aceea bogată în trombocite se injectează înapoi la nivelul scalpului pentru a face o vasodilatație și a reactiva foliculii de păr. Acum tot mai nou. Să știi că atât am experimentat acest tratament până când am găsit un dispozitiv care mă ajută în a face această intervenție, care vibrează la nivelul scalpului și nu se mai simte durerea. La fel, acum au apărut, tot mai mult se lucrează pe regenerare și sunt exozomii. Am văzut rezultate fantastice la paciente în care am făcut microneedling cu exozomi, așa că asta ar fi pentru păr, practic, ca și soluția. Tradiție. Da, pentru că, repet, eu sunt Leo, așa cum am spus în deschiderea
podcastului nostru și eu mă mândresc că sunt un leu, dar sunt un leu pentru care coama este foarte importantă. Deci pe mine căderea părului efectiv m-ar traumatiza la propriu și e important să cunoaștem ce am putea face și cum putem să ne îngrijim și care ar fi rutina ideală, mai ales pentru îngrijirea părului. Și dacă suntem în această situație în care părul ne cade, să știm că există soluții. Înainte se mergea foarte mult pe medicină tradițională și erau acele, nu știu, obiceiuri acasă în care îți făceai tot felul de măști cu, nu știu, cu ulei de măsline, cu ou, cu mi-a făcut toate și eu cele, acum nu? Ne-am făcut, nu? Exact. Eu țin minte că mi-am făcut pe vremuri, ca să zic așa, dar nu chiar pe vremuri, dar în adolescența mea cred că toate eram plină de ulei de măsline amestecat cu ou. Încă cred că sunt fete care practică asta, dar mă gândesc că cu cât avem acces la mai multe informații, cu cât ne documentăm mai mult, și aici mă refer nu în simplu TikTok, pentru că dacă ne uităm pe rețelele de social media sau vedem promovarea unei proceduri sau a unui produs, sunt multe care se folosesc în scop comercial. Pe mine mă interesează ce spune dermatologul că e bine să facem, nu comerțul. Aș ruga să menționez aici la păr dermatita seboreică. Dermatita seboreică este mătreața, așa o cunoaștem noi în popor, care uneori mai apare, adică deseori, și cu roșeață. Și tot mai multă lume vine, fie că li se îngrașă părul, fie că au mătreață, fie că au și roșeață și toate cele. Și vreau ca să menționez că aceasta este dată dermatita seboreică de creșterea testosteronului și în momentul în care îmi vin bărbații, că deseori ei sunt cei mai afectați și le spun că e dată de testosteron, imediat se mai liniștesc și sunt parcă și mândri, glumim, de boala lor. Această dermatită seboreică apare la ei și pe sprâncene, aripile nasului, pe bărbie și îi afectează. Ea este la fel întreținută de stres. Primăvara, toamna este în floare și atunci trebuie venit cu tratamente specifice care sunt pentru dermatita seboreică și trebuie învățați și educați să știe ce să facă și cum să facă să o prevină și în momentul în care să acționeze ca și tratament de atac, pentru că nu se scapă niciodată de acest tratament și de această boală. Pentru că stresul tot timpul este cotidian, primăvara, toamna nu ai cum să o eviți, la fel și testosteronul. M-ai întrebat de tratamentele la nivelul părului. Vreau ca fiecare să-și găsească să încerce să folosească un produs cât mai blând pentru el, inclusiv pacienții de care vorbeam cu dermatită seboreică. Organic, că acum e la modă să ne comandăm produse organice, adică de obicei sau inclusiv în vopselele de păr să nu fie cu amoniac, să căutăm vopsele de păr organice sau mergem la saloane de înfrumusețare care lucrează cu produse organice. Până unde este această limită a organicelor? Atâta timp cât putem ca să ne bucurăm de un păr sănătos, da, mergem pe organic, ceea ce mie îmi place să fie în șampoanele pe care le folosesc și pe care le recomand este pantenolul, care este blând și ne protejează. Deci ca substanță trebuie. Substanță, da. Da, este foarte important să vorbim despre substanțe și pentru că indiferent de buget, eu cred că poate să existe o rutină zilnică sau lunară sau nu știu pe care noi femeile ar trebui să o avem în vedere, uitându-ne puțin mai mult pe eticheta produsului pe care îl cumpărăm, mai puțin pe brand sau pe recomandarea dintr-o reclamă logic. Dacă online. E să vorbim de o patologie, de ceva anume, recomand un consult medical, ca medicul știe cel mai bine, da, că depinde de scalpul fiecăruia, nu avem toți scalpul la fel, dar ca și produs blând pe care aș fi mers pentru întreținerea firului de păr, ca și ingredient, este pantenolul. Bineînțeles că și urzica, care este naturală, este foarte bun. Era la un moment dat tot așa o poveste să te speli cu șampon de cal. Da. Ce știi despre asta? Nu recomand. Mă bucur. Era chiar o întrebare de care țin minte că la un moment dat la noi în clasă, în adolescență, era
în trend șamponul de cal, nu l-am folosit niciodată, dar n-am apucat nici să pun cuiva întrebarea care e treaba cu șamponul pentru cal. Nu, totuși mai bine mergem să pe lucruri mai blânde, oameni. da, mai blânde decât așa de puternice. Da, nu am ajuns la calitatea firului de păr de calului. Da. Andreea, trebuie să recunosc că în parcursul meu, interacțiunea mea cu dermatologul n-a fost o chestiune de rutină, a fost doar o chestiune de nevoie. În sensul în care poate că diverse specialități sau specializări pe care le căutam, poate erau cu un control regulat, cu o monitorizare pentru prevenție, spre exemplu controlul la sân, controlul la ginecolog, întreținerea periodică la stomatolog. La dermatolog nu mergeam pentru prevenție. La dermatolog am mers pentru a-mi trata sau pentru a trata membrilor familiei mele ceva. Aș vrea să te întreb, crezi că sau ai putea să ne spui ca și prevenție sau ca și obicei de bună practică, când ar trebui să intrăm în cabinetul dermatologului și ce ar trebui să monitorizăm? Și știu că tu ai vorbit foarte mult despre alunițe și în discursul pe care tu l-ai avut la Young Ladies a fost pentru prima dată în viața mea când m-am gândit că ar fi cazul să monitorizez alunițele. Și asta era o chestiune de prevenție, deci nu era la mine o chestiune de nevoie. Mă gândesc că astfel de informații ar fi foarte utile și aș vrea să te întreb cam cât de des sau care sunt momentele în care noi ar trebui să venim la dermatolog pentru prevenție, nu pentru tratare. Așa este, aș fi vrut ca copiii de mici să fie obișnuiți să vină la medicul dermatolog, chiar de la vârsta de 15 ani. Primul melanom pe care l-am descoperit, adică la cea mai tânără pacientă a mea a fost o pacientă de 16 ani, ce pentru mine este înfiorător. Melanomul este un cancer de piele care apare dintr-o aluniță, care de obicei este o aluniță apărută de novo, una nouă, care nu a mai fost până acum pe piele. Apare neagră, urâtă. Asta aș fi vrut ca să țineți minte și începe să se modifice. Aș fi vrut totuși ca să-ți amintesc care sunt semnele de alarmă la care se uite pacienții acasă. Noi zicem ABCDE-ul alunițelor. Când o aluniță este asimetrică, cum e pe o parte, nu e și pe partea cealaltă. B, are borduri iregulate. C, are mai multe culori, culoarea. D, când începe să crească în dimensiune și E, evoluție la tot ceea ce am spus. Melanomul apare la persoanele tinere, apare de la vârsta de 18 ani până la 35 de ani, este cel mai frecvent întâlnit, inclusiv și la bătrâni. Deseori se întâmplă ca să apară în urma arsurilor grave care le-au pățit copiii în prima copilărie. De aceea este important ca să aplicăm SPF copiilor și să nu-i lăsăm să se ardă la școală. Acum tot mai mult sunt copii în natură, inclusiv la creșă sau la grădiniță. Trebuie ca să găsim un SPF și la momentul de față sunt foarte multe pe piață care au acoperire inclusiv 10 ore. Pentru că până acum a fost discuția de aplicarea SPF-ului, SPF Sun Protection Factor, și trebuia reaplicat până la 2 ore. Cumva le-am mai modernizat și există SPF-uri mai performante, dar reaplicarea lui este de fapt cheia succesului. M-ai întrebat cât de des trebuie să venim. Trebuie ca să venim o dată pe an ca medicul dermatolog să le vadă, iar acasă trebuie să ne facem autoevaluarea alunițelor o dată pe lună. Super! Să ne uităm așa deci pe corp. Asta să ne uităm aici, de când e mai aici, apare câte o aluniță nouă, să o monitorizăm, apare, să ne uităm puțin și neapărat să vină la medicul dermatolog, să o vadă dermatologul, să-și dea seama de ce origine este. Bun, deci în rutina noastră ar cam trebui o vizită anuală programată și către medicul dermatolog. Nu venim doar strict la nevoie, ci să venim și pentru prevenție. Cred că este un lucru foarte important pentru că este mult mai ușor să tratezi ceva ce depistezi la timp și să previi decât să ne trezim să tratăm. Apropo de chestiunea asta și de interacțiunea cu medicul dermatolog, recunosc că fac parte din categoria mamelor care cu medicul dermatolog în multe episoade am procedat la
o poză, la efectuarea unei fotografii, mi-a ieșit ceva sau i-a ieșit ceva copilului meu sau soțului meu sau ceva și hai să vedem ce e, cum ne tratăm sau chestii de genul ăsta. Aș vrea să te întreb până la ce limită putem să ne permitem să facem astfel de intervenții la medicul dermatolog și când trebuie efectiv să ne prezentăm la cabinet. Și îți spun întrebarea asta pentru că sunt și pe un grup de mămici și de multe ori am o reacție destul de, nu știu, uneori și ies în comentarii. Sunt mame care pozează diverse bubițe, nu știu, chestii care le ies copiilor și le pun pe grupul de mămici. Copilul meu are o iritație nu știu de care. Ce spuneți? Adică mi se pare că undeva ar trebui să existe o educație în acest sens și că și medicul dermatolog ar trebui să fie într-o colaborare, nu știu, cu pediatru, cu ceilalți medici specialiști și să transmită în special mamelor cam care ar trebui să le fie comportamentul atunci când ele sunt în astfel de situații. Așa cum am spus și eu am procedat, poate în cazuri extreme, nu știu, eram poate undeva plecat într-o vacanță și am avut parte de un herpes sau ceva și nu știam cum să mă tratez, doar că aici este întrebarea care este limita și când trebuie să știm că avem o urgență, trebuie să ne prezentăm la dermatolog și anumite chestii chiar se monitorizează, nu se tratează pe Facebook. Așa nu? este, Sau? da. Greșesc? Așa este, ca să înțelegi că și pe mine mă deranjează tot mai mult mesajele sub formă de poză, pentru că dacă e poză, nu poți ca să ai acces la toată informația necesară. Nu poți să vezi pacientul, nu poți să-l palpezi. Uneori, un herpes, de exemplu, da, se poate face o consultație fie online sau se poate vedea prin poză și să fie clar despre ce este vorba și să dai un tratament. Dacă vorbim de o aluniță modificată, nici de cum nu se poate face online. De când a fost COVID-ul, da, într-adevăr, se fac tot mai multe consultații online și bineînțeles că le încurajăm și suntem acolo pentru pacienți sau dacă pacientul ne este plecat undeva în străinătate și are nevoie de o urgență, s-a ars la soare, e ușor de a-l ajuta. Dar deseori boala este mult mai complicată pentru că este sistemică, implică o anamneză anunțită și atunci cu siguranță trebuie făcut consultul dermatologic în cabinet. Să punem mâna, să vedem, să putem să ne dăm seama. Să ne programăm și să urmăm tratamentul corect. Bun, și hai să trecem la soare, că asta e, suntem vara. Și oricum este cel mai în vogă subiect în această perioadă și este, să știi, un subiect și foarte controversat. Pentru că întâmplător am fost într-o vacanță de câteva zile la Rimini și având toată pledoaria și instructajul cu SPF-ul, mi-am aplicat cu minte crema SPF și pe piept și pe față și pe mâini și așa și am avut o reacție din partea unei prietene care mi-a spus nu e așa, nu trebuie să exagerezi, trebuie și SPF-ul nu se folosește oricând, oricum și deja ești prea obsedată de cuvântul SPF. Și atunci aș vrea să facem așa un scurt, adică aș vrea să comunicăm ceea ce tu mi-ai spus mie cumva prin intermediul acestui podcast și celor care poate n-au acces la informație atât de la firul ierbii ca și cum eu pot să-l am de la tine. Și aș vrea să începem de la ce înseamnă vitamina D, cum ne-o luăm, de ce avem nevoie, dacă folosim SPF oricând, oricât, dacă avem carență de vitamina D, mai folosim SPF sau nu mai folosim SPF. Eu o să-ți spun acum o multitudine de întrebări și te las să răspunzi la toate, pentru că sunt chestiuni la care eu n-am avut chiar răspuns pentru toate, dar cu siguranță tu vei avea. Dacă ne expunem doar dimineața sau și seara, dacă folosim beta-carotenul, ce este beta-carotenul și dacă îl folosim înainte de expunerea la soare sau dacă acest beta-caroten poate înlocui SPF-ul
Iar este o întrebare și o chestiune cu care uneori este contradictorie și ceea ce este foarte important să știm și cum ne alegem aceste creme cu SPF, adică cam care ar trebui să fie modul de utilizare a lor. Repet, nu ne ghidăm după branduri, ne ghidăm efectiv după conținut, poate după cât de puternic să fie, după perioada de aplicare. Aș vrea un pic o poveste despre vară, despre piele, despre vitamina D, despre mituri, despre lucruri care poate te deranjează că le auzi ca și dermatolog, știind că tu le-ai studiat îndeaproape și că, de fapt, ceea ce spui este corect, nu ceea ce se vehiculează online, și să încercăm să mai demontăm, să aducem puțin știința mai aproape de piele, pentru că pielea este ceea ce se vede. Și eu de multe ori am spus că ceea ce vedem noi este ceea ce văd și ceilalți. Și atunci, prin tot ceea ce facem, prin rutina noastră zilnică, prin modul în care ne îngrijim, reușim să ne salvăm această imagine și să facem cât mai plăcută și pentru ceilalți. Și dacă se poate să fie nu doar plăcută, ci și sănătoasă, bine îngrijită, cred că e un mare plus. Așa că te rog frumos să începem de la A până la Z și să vedem care e treaba cu soarele, care sunt limitele pe care trebuie să le avem cu soarele, ce înseamnă vitamina D și toate celelalte și până unde SPF. În primul rând vreau să te felicit pentru faptul că ți-aplici SPF-ul și că sunt foarte mândră de tine și de pielea ta, că arată atâta de bine și ea arată atâta de bine din cauza că ai ascultat sfaturile mele. Mulțumesc, să știi că l-aplic doar de un an de zile. Până acum un an de zile, deci până n-am avut această discuție legată de SPF, recunosc că eu am stat ca o șopârlă la soare, mi-a plăcut să simt efectiv cum arde soarele uneori. Senzația de arsură solară pe piele pentru mine era o mare satisfacție și o mare bucurie, adică chiar simțeam, sunt iubitoare de soare, doar că recunosc, foloseam doar uleiuri care să-mi accentueze bronzul și nici într-un caz nu protecție solară. De un an de zile mi-am schimbat această rutină și da, într-adevăr simt îmbunătățirea texturii pielii și probabil că se datorează aplicării. Este vizibilă. Tu ești o persoană care te îmbronzezi mai degrabă decât ce te înroșii, ceea ce înseamnă că ai mai multă eumelanină, care de fapt se transformă în bronz. Eu sunt, de exemplu, spre deosebire de tine, o persoană mai albă, care mă înroșesc. Asta înseamnă că am mai multă feomelanină și că mă ard mult mai repede la soare. Persoanele ca și tine sunt persoanele care de obicei trăiesc pe la malul mării și... Sper măcar să îmbătrânesc acolo. Că în Timișoara n-avem decât Bega, deci e greu să îmbătrânesc pe malul Begăi. Da. Așa, să o luăm de la capăt. SPF este Sun Protection Factor, care ne protejează de razele ultraviolete de soare. Razele ultraviolete de soare sunt UVA, cele care ne fac elasticitatea pielii și din cauza lor apar petele hiperpigmentare, și UVB, cele care dau cancer de piele și din cauza cărora ne înroșim. În ultimul timp tot mai mult se discută și de lumina infraroșie sau de lumina albastră, care este dată de calculator și dacă ne facem, de exemplu, vreo procedură dermatologică, trebuie ca să avem în vedere să avem SPF și împotriva luminii albastre. Deci ne protejăm de orice lumină din toate direcțiile. Exact. Acum aș vrea să povestesc despre ce înseamnă SPF 30. Astea sunt pe piață. SPF 15, SPF 30, SPF 50 și deseori mai vedem SPF 70-100. SPF 30 blochează 97% din razele UVA. SPF 50 plus blochează 98%, iar tot ceea ce este peste SPF 70-100 este doar marketing. Nu poate să ne blocheze niciodată complet. 100%. Da. Ceea ce înseamnă că noi dacă folosim SPF și ne expunem la soare, de fiecare dată există posibilitatea ca să asimilăm vitamina D, că nu suntem acoperiți în totalitate. Există două feluri de spectre pentru protecție solară, unul mineral și unul chimic.
Acel mineral face o barieră cutanată și respinge razele de soare. Dezavantajul lui este că are o culoare albă și nu este foarte plăcut pe piele, ca să ne vadă lumea că avem chiar cremă pe față. Îl deosebim ca și SPF în farmacii că este într-un îmbuteliat chiar în alb. SPF-ul chimic, acesta se absorbe în piele și abia începe să acționeze după 15-20 de minute când începe să facă bariera. Având în vedere că acesta se absorbe în piele, poate ca să ducă la iritații, spre deosebire de celălalt, și aici au fost mai multe discuții dacă să se folosească sau nu. Nouă ne place să-l folosim pentru că poate să apară și sub formă de spray sau stick-uri, spumă, pentru că greu mai dăm copiii cu SPF și atunci când apare ceva sub formă de spumă le este mult mai interesant ca să îl aplice. Aș ruga să vă spun și cum se aplică SPF-ul, pentru că este important ca să știm. Da. Cel mai bine e prima dată să avem sub formă de cremă și acesta îl aplicăm dimineața. Mie îmi place să-l bag în rutină pentru că îmi și hidratează pielea. Și atunci trebuie să vă zic că cantitatea ideală pentru a aplica pe față este de o linguriță de ceai. Linguriță de ceai? Da. Dacă vrem pe gât și decolteu, deja discutăm de 2 linguriți de ceai. Deci punem din plin. Da, o linguriță pe fiecare braț și 2 linguriți pe fiecare picior. Aceasta este cantitatea ideală. Pentru reaplicarea igienică a SPF-ului se folosește sub formă de spray, de pudră. Asta de obicei este unul chimic și cât timp îl folosim când îl aplicăm dimineața și îl aplicăm până... Să știi că, Ramona, dacă te uiți pe telefonul tău, în special la iPhone, dacă deschizi, îți scrie la weather cât este indicele UV și până la ce oră să aplici SPF-ul. Sunt foarte mândră de lucrul ăsta. Da? Să știi că nu m-am uitat niciodată. Mă uit la vreme, dar la chestiunea asta nu m-am uitat. Dacă dai mai în jos, dacă dai scroll, vezi indicele UV cât este și până la ce oră este indicat să folosești SPF-ul. De chiar o să mă uit ca să mai aflu încă ceva nou. Da. Vitamina D este vitamina sănătății, vitamina longevității și chiar am povestit cu tine odată mai de mult că am observat că dacă mă trezesc dimineața și ies pe terasă și mă uit direct la soare, unde asimilez vitamina D, ca mai mult chef de viață, ca mai multă energie. Și după aceea am căutat ca să văd și este de fapt datorită vitaminei D, care ne reglează ciclul circadian, să știm când să ne punem la somn, când e zi, când e noapte. Și vitamina D se absoarbe prin piele, el este de altfel un hormon și ne ajută inclusiv la puterea oaselor noastre. Și dimineața te expui după ce ți-ai pus SPF-ul sau înainte să te încarci de la soare? Cum am deschis ochii prima dată, asta fac. Și după aceea mă trezesc dimineața și după aceea pun SPF-ul. Într-adevăr, putem dimineața să stăm până în ora 9 la soare și fără SPF, că nu este atât de mare indicele UV. Când deja trece de 2-3, ar trebui să aplicăm SPF-ul. Cât stăm la soare? Atâta timp cât, ca să fie că ne expunem, pentru că totuși vine vara, mergem la mare. Atâta timp cât umbra noastră este mai mare decât noi, stăm și noi la soare. În momentul în care stăm în picioare și umbra noastră este mai mică, este indicat să ne retragem și să stăm la umbră. Super! Asta e o informație foarte bună, mai ales acum o să stăm lângă șezlong și ne uităm cum e umbra și știm dacă ne mai putem expune sau nu. Da. Asta este o informație super utilă și mă bucur că ai clarificat chestiunea aceasta cu vitamina D, că inclusiv noi putem absorbi vitamina D chiar dacă purtăm SPF, da? Da, niciodată nu o să reușim să punem toată cantitatea necesară. Asta ar fi în lumea ideală în care noi am aplicat cantitatea necesară la timpul necesar, o să fim protejate 97-98% și tot o să asimilăm. Un pacient, spre exemplu, are o carență de vitamina D, atunci își mai aplică SPF sau nu? Da, și aplică SPF pentru că își aplică SPF să-și prevină cancerul de piele, în primul rând, să prevină bătrânețea și toate cele. Iar vitamina D se poate suplimenta, cu toții știm, asta trebuie monitorizată și suplimentat vitamina D3.
Așa că se poate. Ca supliment. Da, ca și supliment alimentar. Da. Să nu ne bazăm și să ne limităm doar la SPF. Și atunci suntem anti-SPF pentru că nu mai luăm vitamina D și hormonul nostru ăsta al fericirii, nu știu cum să zic, al energiei solare pe care noi o asimilăm direct, o eliminăm prin faptul că folosim acest SPF. Deci, dragele mele, e foarte important să folosim SPF-ul. Astăzi am mai aflat o informație care sper să încep să o aplic de mâine, pentru că mi-aplicam SPF-ul în zonele expuse, adică pe față și în zona gâtului. Dacă stau bine să mă gândesc, vara, mâinile, picioarele, toate sunt, chiar dacă nu suntem la plajă, pentru că SPF-ul, asta este important de reținut, nu-l aplicăm doar când mergem în vacanță și când mergem la mare și cumpărăm o cremă cu protecție solară, că de fapt asta stă în coșul nostru de cumpărături, da? Mergem în supermarket sau în farmacie și ne cam cumpărăm crema de protecție solară, majoritatea dintre noi, când mergem la mare, când mergem la soare, când mergem la piscină, când mergem la strand, trebuie să avem o cremă cu SPF. Da, mai știi, acum mi-aduc aminte, scuze că te întrerup, înainte când mergeam la mare, trebuia să vii bronzat ca să se vadă că ai fost la mare. Crema. Acum, de fapt, se vede pe Facebook că ai fost. Nu mai e nevoie. Îți pui un filtru și ești direct gata bronzat. Da. Dar ceea ce este important să reținem este că SPF-ul nu se cumpără doar în perioada de vacanțe. Este un produs pe care noi trebuie să-l avem în permanență. Pe tot anul. Pe tot anul, egal că este vară, egal că este iarnă, pentru că soarele răsare și iarna, chiar dacă nu cu aceeași intensitate. Și stratul de ozon este tot mai slab pe an ce trece. Pentru că se discută deseori, da, bunica mea că a lucrat pe câmp și câte a putut să facă. Da, exact. Acesta este un mit. Da. Stratul de ozon îl avea mult mai gros decât ce îl avem, din păcate, noi și de asta soarele frige. Și dacă suntem atenți pe an ce trece, mi se pare că frige tot mai tare. Da, pentru că aici intervin schimbările climatice. Exact. Și atunci nu putem să comparăm medicina de acum 40 de ani cu medicina de astăzi sau trendurile care sunt, sau viața, ritmul, așa. Sunt multe leacuri băbești care încă stau în picioare pentru că bunica mea, cunosc foarte multe persoane care nu-și aplică absolut nimic pe față. Bunica mea până la 94 de ani n-a pus nimic pe față. Cine a procedat corect? A avut alt mediu în care a trăit, din păcate. Noi trăim în altă lume și atunci lucrăm pe prevenție. Vreau să zic că oricât aș povesti eu de cancerul de piele și cât de frecvent este, în special în ultimul timp, ceea ce de fapt le face pe doamne să își aplice SPF-ul este faptul că îmbătrânesc de la soare și dacă stăm să ne uităm așa în preajma noastră, putem ca să vedem tot mai multe persoane care au lentigine solare, care sunt niște pete atât pe umeri, pe mâini, pe decolteu, pe gât, cât este de subțire pielea, că este roșie și cu acele pete și nu este estetic, nu este frumos. Și atunci aplică Iar o piele sănătoasă este de fapt o piele frumoasă. Deci dacă vorbim de SPF, practic vorbim și de prevenție, nu vorbim doar de tratare și de prelungirea tinereții, ci ar trebui să-l aplicăm încă din adolescență. Da. Practic să ne devină parte din rutina zilnică, pentru că aici este o întrebare pe care aș vrea să ți-o adresez și poate inclusiv raportat la felul în care folosim crema cu SPF, cu factor SPF, o cremă hidratantă. Cam practic, care ar fi aceste produse dermatologice, nu cosmetice, ci dermatologice? Pentru că dacă e să vorbim de cosmetice, acolo deja intrăm în alte discuții, dar legat de produsele dermatologice care ar trebui să existe în rutină încă din adolescență până în maturitate pentru o femeie, astfel încât să știe că ea parcurge drumul corect pentru ceea ce înseamnă o îmbătrânire lentă, normală, corectă și până la urmă acceptate de noi toate, pentru că vrem sau nu vrem, cu lifting sau fără lifting, pielea oricum îmbătrânește. Dar cum trebuie să o îngrijim zilnic? Poate chiar din copilărie, dacă vrei să începem, până în maturitate, cu câteva chestiuni basic pe care noi ar trebui să le avem în ceva must-have-uri pe care trebuie să le avem în baie. Vreau ca să spun că este o vorbă, la o femeie care arată foarte bine la vârsta de 50 de ani,
au întrebat-o care este tratamentul ei de anti-aging secret pe care îl folosește și de fapt este SPF-ul ei aplicat de la vârsta de 20 de ani. Așa că SPF-ul trebuie aplicat chiar înainte din adolescență, da. În adolescență poate că discutăm despre ușoară acne care trebuie tratată pentru a preveni cicatricile, pentru că deseori părinții se gândesc că e ok, are acne și eu am avut sau îi trece. Este important ca să acționăm cu tratamente dermatologice care sunt locale. Un acid salicilic, de exemplu, care poate să fie doar în gelul de curățare sau poate în serul pe care o să-l folosească copilul, benzoil peroxid, la fel, pentru a preveni cicatricile. Pentru că odată apărute cicatricile, foarte greu se tratează. Da, într-adevăr, le putem trata pe laser, dar le tratăm mult mai târziu. Și de ce am ajunge în starea aceasta când putem să tratăm acnea la timp? Nu pot ca să povestesc despre îmbătrânirea tenului și fără să aduc aminte despre faptul că la femeie, la menopauză, în primii 5 ani de menopauză, scade colagenul cu 30% și dă senzația de față picată, uscăciunea pielii, senzațiile de usturime, mâncărime, poate o piele foarte sensibilă, inclusiv la pacientele care până atunci nu au avut pielea sensibilă. Și atunci trebuie să amintesc că de la tot începutul nostru de tinerețe, pentru că deja de la vârsta de 20 de ani începe să scadă colagenul cu 1% pe an ce trece, trebuie să venim cu ingrediente active care stimulează colagenul. Aceste ingrediente active sunt retinolul, care îl aplicăm doar seara, niciodată nu se aplică pe timpul zilei pentru că este fotosensibilizant, sau vitamina C, care este un antioxidant puternic sub formă de ser. Seara? Asta eu aș recomanda-o dimineața pentru că se leagă foarte bine de SPF. Deci dimineața ar trebui vitamina C și SPF, iar seara să mergem cu retinol și o cremă hidratantă. Retinolul se introduce treptat. O seară da, o seară nu, cantitativ bob de mazăre pe întreaga față. Nu se aplică la aripile nazale unde este pielea umedă, la comisura gurii, la fel pentru că se irită pacientele în jurul ochilor. Acel bob de mazăre se pune pe întreaga față. De ce este important ca să folosim SPF-ul? Pentru că aceasta este de fapt, retinolul. Este de fapt un derivat de vitamina A care duce la descoamarea pielii. Noi când ne naștem, pielea noastră se schimbă undeva la 80 și ceva de zile. Când ne naștem se schimbă la 28 de zile și pe timp ce îmbătrânim, se schimbă, se rotesc cifrele și ajungem la 82 de zile. Și îți dai seama că dacă noi nu descoamăm, se fac ridurile tot mai adânci. Și de asta este important să stimulăm colagenul și să prevenim ridurile. Deci, practic, toată viața pentru o femeie e important ca must-have să aibă o cremă cu retinol pentru aplicat seara și hidratantă. Să fie ser. Un ser cu retinol, o cremă cu acid hialuronic. Așa. Să știi că mie îmi plac cremele cu colagen, de exemplu, dacă tot am intrat în discuție, dar ele nu stimulează colagenul, mai mult hidratează. E foarte importantă hidratarea, pentru că o piele uscată absorbe în mod diferit celelalte creme pe care le aplici dimineața și dacă seara pui o cremă hidratantă, dimineața produsele care le aplici se aplică și se întind mult mai uniform pe față. Asta pot să spun ca și schimbare la mine de când am început să-mi aplic acel ser cu retinol seara. Așa este. Da. Așa este. Și pentru tine, de exemplu, care ai un ten uscat, ți se potrivesc cremele sub formă de cremă. Pentru pacientele care au un ten mai gras, lor li se potrivesc cremele fluide, care este menționat acolo pe ambalaj, fluid. Deși ele poate ar fi vrut să își pună creme mai grase pe pielea lor, nu este bine pentru că sunt de obicei mai comedogenice și au nevoie de fluid, iar cu cât este pielea mai uscată, cu atât e nevoie de mai multă cremă hidratantă. Deci, bun, am discutat despre must-have, da? Și această rutină, scuze că te întrerup, este valabilă pentru oricine, la orice vârstă. Am încercat să facem așa de la 20 până la 50 de ani ceva basic. Draga mea, Andreea, oricât de mult mi-aș dori să continuăm discuția de astăzi, îmi dau seama că atunci când vorbim între femei, trebuie să ținem cont și de timp. Așa că, cel puțin pentru discuția noastră de astăzi, cred că am adus
destul de multe informații, spun eu, valoroase celor care ne-au urmărit, dar eu în special vreau să-ți mulțumesc pentru faptul că pentru mine tu ești o femeie în prim plan. Vreau să-ți mulțumesc pentru că ai ascultat sfatul mamei tale și astăzi tu ești femeia care ești frumoasă nu doar pentru ceea ce văd oamenii în exterior, ci ești o femeie frumoasă care prin educația ei, prin tot ceea ce ea a devenit și prin tot ceea ce ea ne transmite, ai reușit să, nu știu, să ne faci să vedem dincolo de frumusețea fizică, dincolo poate de micile retușuri, dincolo de piele, dincolo de ceea ce se vede. Dincolo de ceea ce se vede este ceea ce se simte. Și pentru asta îți mulțumesc foarte mult, Andreea, pentru ceea ce am simțit astăzi împreună cu tine, pentru energie și pentru faptul că, așa cum te-am cunoscut, alături de Florina, alături de echipa Gini Clinic, am întâlnit o echipă de femei extraordinare care, dincolo de profesia de medici, sunt femei care oferă informații valoroase celorlalte femei. Vă mulțumesc și vouă, dragilor, pentru că ne-ați urmărit și astăzi. Sper că am fost într-o companie nu doar plăcută, ci și într-o companie educativă și îmi doresc să cred că și pe viitor vom aduce subiecte care să ne intereseze pe noi toate și să ne amintim mereu că femeia este în prim plan. Mulțumesc!